Junior protejează dinții copiilor cu fluoroformă ionică ce stimulează remineralizarea dinților. Alege și tu pasta de dinți Sensodyne pentru copii. Începe anul cu dreptul la spectacol. Fotbaliști de milioane, cluburi de miliarde, fotbal cât vezi cu ochii, live și exclusiv pe Google. Abonează-te acum! Junior protejează dinții copiilor cu fluoroformă ionică ce stimulează remineralizarea dinților. Alege și tu pasta de dinți Sensodyne pentru copii.